ca să băgăm lumea în temă un pic. Noi suntem la aeroport acum. Suntem drum spre Elveția să-l salvăm pe Tabi. Tabi, dacă nu știți, este motanul meu. De fapt, hai să vă arăt ca să înțelegeți mai bine. Bește driftul, îi place snowboardul și este îndrăgostit de biciclete. El este Tabi și nu este vorba de un puști, ci de un motan cu adrenalină în sânge. De când se știe, stă pe umerii stăpânului și el un adept al sporturilor extreme, așteptând următoarea provocare și nu se teme nici de viteză, nici de acrobații pe două roți. Ia zi, Tabi, vezi că-i dăm acum. Eu sunt Vlad Danilă, el este Tabi. Adică motanul adrenalină care a cucerit inimile tuturor. De 3 ani, Vlad și Tabi sunt nedespărțiți. Prietenia lor e sudată de o pasiune pe care o au în comun, sporturile extreme. Cu bicicleta, cu snowboard și în mașină la drift îi place. E ca cel mai bun prieten. Adică suntem super apropiați și mereu am încercat să ne înțelegem, știi? Pe umerii stăpânului, Tabi are lumea la picioare. Cu bicicleta îi place cel mai mult. Să ne plimbăm prin oraș, n-are nicio treabă cu trafic, cu animale. El stă pe umăr, se ține și ne plimbăm. Se bagă pe sub pielea tuturor, n-are treabă. Nu e genul de pistic accesoriu, că nu așa l-am crescut. Adică majoritatea oamenilor cam asta fac. Eu chiar am investit timp în el și am avut grijă să văd ce are nevoie. Și se vede chestia asta în atitudinea lui. Cât despre Vlad, spune că s-a născut cu adrenalina în sânge. În curând, cei doi prieteni vor merge într-un tur al României alături de alți profesioniști unde vor organiza campionate de sporturi extreme și îi vor premia pe cei mai buni. Până atunci își postează aventurile pe rețelele de socializare. Ne vedeți cu mașini, BMX-uri și alte sporturi extreme. Deci mergem să-l salvăm pe Tabi, pentru că, nu știu cum să-i zic, a fost ciordit, a fost ținut cu japca. Anyway, deci e vorba aia cunoscută, facerea de bine, ceva, rima. Da, am făcut o treabă de genul și uite că acum trebuie să mă duc să le recuperez. Ca să vă explic eu cum s-a întâmplat. Luminița în Elveția, abia se mutase acolo și nu avea prieteni, vă dați seama. Și l-a rugat pe Vlad, hei Vlad, tu ești un iată așa de bun, nu lași pisica ta o lună, două? Ba da, haide că, da, pentru tine că sunt eu de bun simț, facem chestia asta. Și dintr-o chestie de bun simț s-a terminat a fi în aeroport pentru că ne plictisim în țară, ne plictisim aici noi la România și mergem până în Elveția. Da, asta e așa, un rezumat. Mai intrăm în detalii mai încolo, mai mult ca sigur o să ne enervăm și o să ne plictisim și o să vă povestim mai multe. Dar pe scurt, Tabi, ciordit în Elveția, mergem să-l recuperăm. Scurt. Dar serios mă mai gândesc așa uneori și mă zgârie pe creier, mă autoenervează cumva, știi? Instant. Să furi pisica cuiva. Nu e ok. Nu e ok. Trebuie să ai cel puțin o boală psihică. Cel puțin o boală psihică. Băi, nu, dar acum, în toată seriozitatea, nu este o glumă. Chiar nu este o glumă. Noi facem azi de necaz ca să nu ne enervăm prea tare, dar mergem să recuperăm o pisică din Elveția. Ciordită, din Elveția. Adică visăm în România, chiar nu avem de mai mult decât să mergem până în Elveția să luăm o pisică. Da, și nu avem ce face cu bani, asta e ce drept. Da. E ieftin să mergi în Elveția pe broară. Mâncăm covrigi. Zice că e? Stai pungă, o să vomiți în ea și scrie thanks for sharing. Primul avion bifat, gata, mai avem de mers. Așa putem să fim noi. Axel, conduce o femeie!
la parcare. Băi, să nu zică lumea că am fost răi, că am zis că conduce o femeie sau ceva. Dar... A dat cu amortizoarele alea de... S-au făcut, știi cum? Bum! Am ajuns în Lausanne, acum am aterizat cu trenul. Mergem la cazare și după aia să ne stabilim planul. Plus că avem de... Da, o să hai că povestim mai încolo, să ne instalăm și noi și... Noi am ajuns în fucking Elveția. în fucking Elveția să facem fucking lean. Uite, am ajuns unde? Uite aici. Aici, pe undeva. O să stăm. Bun. Deci, nu știu, am povestit super haotic până acum pentru că e o situație nasoală. Dar acum am ajuns la cazare în Lausanne, în Elveția. Am găsit un Airbnb chiar frumușel. Da, e super drăguț. Hai că vă arătăm. Bun. Deci situația este în felul următor. Pe Luminița. Probabil ați mai văzut-o prin episoadele noastre sau pe Instagram sau pe așa. Este o fată foarte minunată, face super multă treabă. Chiar face treabă bună. Da, la un moment dat... Ne-a ajutat și pe noi cu proiectul Tabi 49 și făcea parte din familia Tabi 49, numai că pe urmă ne-am dat seama că e adoptată și de fapt nu e din familia Tabi 49. Atunci a fost un șoc și pentru mine și pentru Vlad, pentru că eram atașați de ea. Chiar ieșeam destul de des și făceam lucruri interesante. Faza a fost în felul următor. Ea urma să plece de la jobul din România, să vină aici în Elveția și se tot plângea că o să fie singură, că nu știu pe nimeni, că o să fie nasol și noi ziceam, băi, oportunitate super tare, du-te, nu mai fi nebună. Da. Ce căcat. Nu mai fi nebună. Așa. Da. Și ce a făcut? A zis, haide, nu mi-e lași mie pe Tabi, că uite, cât timp mă instalez și eu acolo. Și inițial, bă, nu, cum să te dau pe Tabi? Da, noi tocmai dădusem drumul la firmă, la Tabi 49, să facem contracte, să... Era foarte mult de alergat. Da, și încă este și acum, așa și, că... într-adevăr, nu prea stăteam foarte mult pe acasă, adică avea motanul mâncare, apă, nu știu ce, dar vrea să stea cu mine. Uneori mă pedepsea pișându-se în Adidas și mei. Am niște pantofi, bă, am niște pantofi super șmecheri. Am mers la o nuntă și a trebuit să-mi cumpăr pantofi de 5 milioane, așa, repede, de la mall, pentru că am realizat că eu nu pot să-i port pe aia mei, pentru că se pișase Tabi pe ei și nici acum, după 1000 de spălări. Deci, bă, tu știi cum miroase? Trebuie cu oțet și cu bicarbonat de Aha, am încercat. Nu, ăia sunt morți. S-a pișat și pe niște, dar și am salvat, dar pantofii ăștia nu. Pantofii s-au dus. Ei, da, ideea era că nu prea aveam timp să stau foarte mult cu Tabi și am zis, bă, hai că ți-l las totuși o lună, două, să te simți tu bine acolo până te instalezi și te ocupi. I-am spus, băi, te ocupi, te duci tu, vezi ce vaccine, ce pașaport îi trebuie, mă chem când e să-i facem chipul și, na, când, după o lună, două, când mă mai așez și eu și te instalezi și tu în Elveția, mi-l aduci înapoi. Da, sigur, nu este nicio fel de problemă. Da, între timp ea s-a mai certat cu noi din 11.000 de motive. Ne-a dat bloc, ne-a scos de la bloc, a făcut de-alea. Ne-a dat bloc chiar. Da. Ideea e că am început să-i bat apropor. Bă, nu mi-l aduci pe Tabi? Că n-am putut acum, că am luat bilet, am luat deja bilet și n-am luat pentru Tabi, pentru pisică și nu știu ce. Data viitoare. Data viitoare, că am venit prea repede, că iar am avut timp, că nu știu ce. După aia, că stai, că trebuie să-i fac chiar vaccin și nu știu ce. Sanchi, am aflat că de fapt vaccinul ține un an valabilitatea. Da, deci... Ai faci și un an, poți să te plimbi cu el cât vrei. Și pe urmă a venit bomba. A zis că, da, mai bine stă Tabi la mine, pentru că tu nu te ocupi cum trebuie de el. Și de mine s-a atașat și... Bomba cea mai mare e că mie nu mi-a spus asta. Ea spunea asta la toți prietenii noștri comuni. Numai lui nu, și pisica lui. Da, și când am aflat, știi cum am aflat de fapt, nu? Că ea face chestiile astea. Cred că mi-ai povestit, a venit ea cu un prieten de-a ei din Elveția și tot zicea de pisică, mi se pare. Și nu. Eram toți de față și am zis, bă, când mi-l aduci pe Tabi? Și ăla s-a schimbat la față. Stai, nu e pisica ta?
Da, și am spus omului, nu, bro, e a mea de mult. Și cum că Laura, tabi în sus, tabi în jos, tabi al meu, nu știu ce, uite ce bine l-am învățat, că ce cuminte e, ce nu știu ce, boss! Da, și acum în ultima instanță i-am zis, bă, mi-l aduci, ce faci? Că... Da, nu știu, hai că văd, ți-l aduc în decembrie. Și hai că văd, ți-l aduc în decembrie. Băi, scuză-mă, deja au trecut câte luni? 7 luni, 8 luni. Cam așa. De la o lună, 2 s-au făcut 7-8 luni. Și ca să aud și de la tine și de la mulți alți prieteni comuni că ea nu mi-l aduce. Ce să mi-l aducă? Și weekendul trecut, când a venit în România, pentru că a fost gala Next Big Vlogger, pe lângă că ne-am certat, că nu se putea altfel, și i-am zis de pisică, că știi, vrem și noi pisica, e Tabi 49, na. A început să facă urât și a spus că dacă vin în Elveția pot să iau pisica de pe stradă, pentru că ea o să o dea afară din casă ca să nu mai ia nimeni. Da. Și uite-ne aici, în Elveția. Da, deci acum ne-am relaxat, ne-am instalat aici și planul e în felul următor. Nu, avem mai multe variante. Dar planul cel mai simplu este în felul următor. O să-i facă Axel o surpriză. Hei, uite, am venit să te vizitez. Nu mai pot. Încă încerc să-mi fac curaj să fac chestia asta și mă gândeam undeva pe la ora 9, momentan este 7:30 aici, să-i dau mesaj, sau nu, o să o sun și o să întreb că unde am putea să bem și noi un vin sau să mâncăm ceva în această seară. Și ea o să mă întrebe, păi cum adică? Păi da, ce... puburi, restaurante sunt pe aici, că nu mai țin minte de când am fost ultima oară. Și o să întrebe, pe ce ești aici? Da. Și de dimineață, când ea se duce la muncă, o să îi facem băgăjorul lui Tabi și plecăm înspre Milano. Ne mai distrăm pe acolo și după aia ne întoarcem în România cu Tabi. Și o să-l vedeți în următoarele episoade, în sfârșit. Tabi se dă cu mine pe bicicletă, pe snowboard, deci e genial. Da, okay. Deci este altceva, Tabi, și de-aia foarte urât. Luminița. Suntem dezamăgiți de tine. Să n-am ambiție. Adică ne-a ajutat cu o grămadă de chestii, i-am spus de o grămadă de ori, bă, nu ne ajuta pe interes sau pe nu știu ce, adică doar dacă vrei tu să o faci din astea. Dar uite că acum mi-aud vorbe pe la spate și... Cine e frumos. Da, și ea se crede îndreptățită să rămână cu motanul. Fuck no! Fuck no! No. Da, deci cam așa. Urați-mi baftă pentru că o să am mare nevoie. Da, Doamne ajută să fie super leger, să se ducă dimineața la muncă și să rămână ăsta acasă ca să luăm motanul și să ne întoarcem în țară cu el. Pe lângă asta chiar ne plictiseam în România, adică nu mai aveam nimic de făcut și i-am zis că bă, trebuie să facem această aventură, o să fie super, o să... Da. Îi mulțumesc iubitei mele că a adus un extra impuls așa ca să ne ambiționeze să facem asta. Bun, deci cam asta e, nu? Da. O să mă bag la duș și o să mă aranjez și pe urmă call baby. Bun, hai să vedem ce se întâmplă. V-am pupat, urați-mi baftă. Ia zi, Axel. Deci am invitat în oraș, tocmai ca să ne îndeplinim și noi planul și m-a refuzat. Băi, eu nebunesc. Aici a venit o problemă și aceea că nu vrea să ne vedem. Ce fac? Eu zic să insisti acolo, că doar nu să te lase singur pe stradă în Lozan. Mă gândesc dacă să-i scriu, ok. Ce-i drept mi-a furat pisica cu aia, cred că o să te lase singur pe stradă în Lozan, I mean. Bun, vești bune, vești super bune. Până la urmă s-a întâmplat în felul următor. După cum am spus, a cedat, pentru că au vorbit niște prietene și i-au spus, haide frate, ce faci, că lași pe băiat pe străzi. Și în sfârșit este ora 12, 1 noaptea, o din asta. Stai că vă zic imediat, stai. Este ora 1. Da, este ora 1. Așa că a zis, ok, haide, vino, i-a dat adresa și a și zis că mâine de dimineață, haide, vino acum că mâine de dimineață am treabă la birou. Plană! Plană! Și planul este în felul următor, adică dacă mă întreabă la ce oră e avion, adică vreau să mă teleporteze mai repede de la ea, îi zic că cam avion la 8 seara. Deci o să trebuiască să, după birou, să vin acasă. Numai că surpriză nu o să mai fiu. Da, o să vin, împachetăm motanul și ne întoarcem cu el la Milano. Blană. Tocmai l-am lăsat pe Axel
aici la ea la bloc. S-a dus, l-a primit, i-a zis interfonul. Axel, Doamne, este un erou. Este un erou, Axel. Îl salvează pe Tabi. O să se culce și el, să sperăm că fără să se certe și să-l facă cu capul femeia. Și de dimineață se trezește, eu o să fiu la birou, m-am dus, am luat pisica și am plecat. Doamne ăștia. Sunt la cazare acum în pat. Mi-a spus Axel că l-a pus să doarmă în altă cameră și nu l-a lăsat să intre la ea în dormitor. Și a zis că să știi că dacă ai venit să-l iei pe Tabi, poți să-ți iei gândul. Deci eu nu pot să cred că există așa oameni pe această planetă. Nu pot, îmi dă cu virgulă. A zis că da, că să-ți iei gândul de la Tabi și că Tabi e de fapt în Zurich la o prietenă de-a ei, dar Axel zice că s-ar putea să mintă. E deja circ. Mamă, deci sunt plin de spume. Eu zic că ar trebui să dorm acum. Mâine la 7 vreau să fiu acolo, înainte să plece ea la muncă, să mă duc și să vorbesc cu ea. Am râs noi astăzi toată ziua pe subiect, dar nu e de râs, adică, frate, motanul meu a crescut cu mine de mic. Am învățat atâtea chestii împreună cu mine și eu de la el și el de la mine. Avem o conexiune super șmecheră și fucking stole it, I mean. Da, nu știu, sunt fiert. Încerc să mă culc câteva ore, nu știu dacă o să reușesc. Și să vedem ce se întâmplă mâine. Cred că pot să vă spun de acum că o să facă crize. Crize o să facă. Dați și voi un like acolo, jos, ca să nu iau razna. Ne vedem mâine.